Bună, gemeni! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru această citire vom încerca să verificăm care este energia persoanei care vine înspre tine în următoarea perioadă. Adică gânduri, sentimente, intenții, acțiuni sau, de fapt, nu neapărat acțiuni, cât felul în care se arată. Ok? Aproape același lucru, într-adevăr. Și vreau să văd ce simte cu adevărat pentru tine această persoană din acest oracol. Ce simte pentru gemeni această persoană. Uite, nu, de fapt nu. Ce simte pentru tine persoana care vine înspre tine în următoarea perioadă. Scuze, eu am dat drumul unui bețișor, am dat foc unui bețișor parfumat și ușor mă deranjează. Văd numărul 22 aici. The heart of the matter. There is more going on than meets the eye. E mai mult decât ceea ce se vede, e mai mult decât ceea ce poți să percepi cu ochiul liber. E mai multă informație pe care tu e necesar să o aduni. Văd numărul 22 aici și numărul 19. Exprimă-ți iubirea prin cadouri, prin ceva material, poate. A small token of love can convey great appreciation. Un mic dar, o mică atenție poate să îți aducă foarte multă apreciere din partea celuilalt. Poate această persoană se gândește să îți facă un cadou și da, există mai mult decât mai multă informație de înțeles, de digerat, decât ceea ce se vede doar la suprafață. Hai să vedem tarotul ce are să transmită aici. Pentru gemeni, văd luna, cartea luna, o plecare a cuiva și magicianul la baza pachetului. S-ar putea tu fie să fii dezamăgit cu ceva anume, ceva să te întristeze, poate ai de a face cu un rac, iarăși. Scuze. Și ce mai avem aici? Avem un 7 de spade care a venit întors. S-a întors pe masă. 7 de spade te îndeamnă să trăiești în adevărul tău, să dai dovadă de vulnerabilitate, pentru că în poziția aceasta acest card vorbește despre lucruri ascunse, secrete, nu? E acel card care poate să anunțe hoție. Ok, hai să vedem mesaje pentru gemeni. Te rog, spirit, să mă ajuți cu mesajele pentru gemeni. Da, aici am văzut faptul că există mai mult, poate, decât tu percepi. Există mai multe lucruri, mai multă informație ascunsă, cumva, pe care tu nu o percepi în totalitate. Și e posibil ca această persoană să se gândească să îți facă un anume cadou. La baza pachetului avem 10 de bâte. 10 de bâte poate să vorbească despre poveri, despre greutăți, despre ceva ce împovărează umerii acestei persoane, muncă din greu, dar mai poate să vorbească și despre o eliberare de aceste lucruri. 4 de bâte, poate acasă. Există anumite poveri, anumite situații tensionate și cavalerul de monede. Cavalerul de monede anunță faptul că
și pajul de spade. Fie urmărești pe cineva, fie cineva, poate fi și reciproc valabil cu acest paj de spade, cavalerul de monede, dar simt asta mai mult în planul energetic decât faptul că tu ai aduna informații la modul fizic, să pui pe cineva să urmărească această persoană sau invers. Simt mai mult faptul că tu te conectezi energetic și intuitiv îți dai seama de anumite lucruri în această conexiune. Poate să rezoneze sau nu acest mesaj pentru tine. 8 de monede este în sentimentele sale, foarte mult preocupată de munca sa, lumea este în gândurile sale. 9 de cupe este în intenții, steaua este în felul în care se arată această persoană. 6 de cupe este în sentimentele tale, poate fi și dor și nostalgie, dorința de a armoniza ceva anume la această persoană. Să știi că văd faptul că se preocupă foarte mult de munca sa, consideră că ceva a dus la o anumită culminare și uite, acest 10 de bâte și el poate să vorbească despre încheierea unui anume capitol. E ultima carte din suita bâtelor, în afară de cărțile de curte. 8 de cupe este în viitorul apropiat. Împăratul este în sfatul pentru tine și în planul financiar avem 7 de spade. E subliniată această energie pentru că a ieșit și prima dată în etalarea ta. 7 de spade în planul acesta financiar. E ca și cum tu te întâlnești cu anumite poveri și în planul acesta financiar și vom ajunge, bineînțeles, și vom și clarifica această carte. 7 de spade poate să vorbească și despre iluzii, dar și despre nevoia de a-ți vedea propriul interes în ceea ce privește planul financiar aici. 8 de monede este în sentimentele acestei persoane. Fie această persoană, și asta am tendința să cred, această persoană se gândește foarte mult la munca sa și asta pentru a se afundă, de fapt, foarte mult în munca sa, în jobul, în activitățile de zi cu zi. Este foarte mult preocupată pentru aceste lucruri și asta pentru că altfel s-ar gândi foarte mult la această conexiune și văd regina de bâte. Regina de bâte și pajul de cupe. Poți să ai de-a face cu un semn de foc, un leu, berbec, săgetător. Mai poate fi și faptul că această persoană își dorește să repare în această conexiune, poate ceva s-a încheiat și această persoană arată faptul că se gândește la acea încheiere, la acel capitol închis. Dar nu știu de ce. Există sentimente, dar urma să spun că nu știu de ce am sentimentul că mai mult această persoană se gândește foarte mult la muncă, la activitățile de zi cu zi, se preocupă mai mult de aceste lucruri, tocmai pentru a uita de această conexiune. Regina de bâte este și o persoană extrem de îngrijită, o persoană activă, o persoană energică, sportivă poate să meargă la sală și nu că doar poate, adică pentru fiecare este necesar lucrul acesta, dar e foarte dinamică această persoană, o simt aici, vivace, plină de viață. Și avem justiția. Justiția reprezintă zodia balanță. Uneori mai poate reprezenta un contract între voi, nevoia de a lua o anumită decizie și este tocmai în provocare.
De ce justiție aici? 10 de spade, ceva s-a încheiat. Poate chiar un divorț, un contract încheiat aici între voi. Da, uite ce văd aici, Hierofantul. Scuze. Am simțit cum chakra gâtului se închide și acum simt lucrul acesta, sincer. E ca și cum aceste informații nu mi se dă voie să le transmit. Hierofantul și 10 de spade. Justiția mai poate reprezenta, așa cum am spus, o balanță din viața ta sau un contract. Fie ce urma să spun și mi-am pierdut așa pe moment ideea, poate cu un anume motiv, ceea ce urma să spun este faptul că poate să existe un contract într-o altă parte și lucrul ăsta dăunează conexiunii între voi. Și așa poate fi. Steaua este în felul în care se arată această persoană. Steaua mai poate reprezenta și distanțare. Da, steaua vorbește despre idealul acela înalt. Poate această persoană este foarte populară în mediul în care activează. 9 de cupe. Ca și cum este împlinită, îi e bine. Steaua dă dovadă și de vulnerabilitate față de cei din jur. În felul în care se arată această persoană, o văd foarte bine. Și 9 de cupe îl avem și aici, dar și în intențiile acestei persoane. E ceva ce își dorește această persoană și nu știu dacă ține de conexiune, neapărat. Lumea, vreau să verific mai întâi aici. Lumea este în gândurile sale. Da, ți-am spus că ceva nu îmi dă voie să transmit exact informațiile ce le simt intuitiv pe măsură ce clarific aici citirea. Am vocea, cred că îți dai seama și tu singură de acest lucru. Împărăteasa. Împărăteasa. Poate ai de a face cu un taur sau cu o balanță. Taur, Scorpion, Leu, Vărsător, iarăși sunt subliniate aici cu aceste cu această carte. Lumea reprezintă semnele fixe. Mai poate fi și o distanță între voi, iar această persoană se gândește foarte mult la acest lucru. Poate să existe comunicare, poate că online această persoană urmărește sau vrea să te contacteze și în ceea ce tu simți, soarele, e soarele tău. Îți e dor de această persoană, aș putea să spun, pentru că eu simt că este și o distanță între voi aici. Poate nu pentru toată lumea, dar 6 de cupe uneori vorbește și despre dor și nostalgie și rememorarea momentelor petrecute împreună. Și mai văd și acest 3 de bâte care iarăși poate să vorbească despre o distanță între voi, despre așteptare. Aștepți această persoană, îți aduce bucurie, îți aduce lumină. De ce 9 de cupe în intențiile acestei persoane? Ce intenționează cu tine? 8 de bâte. 8 de bâte este cartea Săgetătorului și văd și acest cavaler de bâte. Va veni cu pasiune înspre tine, să știi. Va veni cu pasiune și nu doar cu pasiune, și cu comunicare. Avem acest 8 de bâte. Este cartea comunicării.
Și de ce 9 de cupe? Pentru că uneori, da, 9 de cupe reprezintă și o dorință împlinită, doar că uneori acest 9 de cupe poate pur și simplu să vorbească despre împlinire cu sine, mulțumită cu sine, cumva. Este și o carte a norocului, a fericirii, a abundenței. De ce? Împăratul. Și împăratul îl avem și aici și amintește-ți că am primit împărăteasa în gândurile acestei persoane. Împăratul poate să vorbească despre un berbec. Împăratul este o persoană în control, autoritară și 3 de cupe. Își dorește reuniune. În intențiile sale asta văd. Cu toate acestea avem 8 de cupe în viitorul posibil între tine și această persoană. 8-ul de cupe arată această cameră oarecum dezorganizată, după cum o văd eu. Ceva lasă în urmă această persoană și hai să vedem ce a venit. Au venit 2 cărți și au venit întoarse ambele. Este vorba despre cartea Luna, întoarsă, și 2-ul de monede. Cred că aici cineva ia o anumită decizie de a se detașa, de a pleca și asta după ce află un anume secret. Sfatul pentru tine îl reprezintă cartea Împăratul. Denotăm putere masculină, structură, control, autoritate în sfatul pentru tine. Judecata. Nu știu, poate citesc pentru un gemeni care este în energia sa masculină. Poate ai de a face iarăși cu un scorpion, cu această carte Judecata. Dar eu cred că ești îndemnat să intri în energia ta masculină și energia masculină acționează, este pe acțiune și cu acest card Judecata merge înspre reconciliere aici. Judecata poate reprezenta a doua șansă, a oferi a doua șansă, reînnoire între tine și această persoană. Și la această persoană am văzut am văzut foarte mult în intențiile sale, dorință de comunicare, fericirea atunci când se gândește la tine. Hai să vedem acum ce este cu acest 7 de spade, ok? Pentru că îl avem în planul financiar, regele de spade, poți să fii chiar tu. Eu cred că ești îndemnat să îți vezi propriul interes aici. Poate chiar să pleci dintr-un anume loc și să o faci fără a dezvălui foarte multe detalii, pentru că avem și 8-ul de cupe aici, 8 de monede. 8-ul de cupe, bineînțeles, nu vorbește întotdeauna despre a pleca la modul fizic, dar poate să vorbească despre o detașare la nivel emoțional de locul de muncă, de un anume proiect care poate pentru moment nu merge chiar tocmai cum îți dorești tu. Hai să mai cer o carte. Și e necesar să îți vezi propriul interes. Avem 7 de bute, au venit mai multe cărți. 7 de bute, asul de bute, 2 de spade, 6 de cupe, da? E ca și cum și 3 de cupe. Sunt mai multe persoane implicate aici. Și parcă e nevoie de o decizie. Acest rege de spade are mintea clară, însă este o persoană integră și care poate să lupte pentru sine. Și cumva cu acest 2 de spade e ca și cum tu ai de făcut o alegere. Fie te alegi pe tine și ceea ce te pasionează pe tine, inspirația ta, fie alegi calea pe care ai parcurs-o și în trecut. Cu acest 6 de cupe. Hai să vedem acum și un mesaj
un mesaj din partea acestui oracol pentru tine. Ce mesaj avem pentru Gemeni? Starlight. Wow! Nu încetini manifestarea prin ezitare sau grijă. Păstrează-ți credința și creează lumină în întuneric. Calea stelelor este făcută... Stai puțin. The path of the stars is made by the same energy. Calea pe care stelele o parcurg este făcută din aceeași energie. Lumină de stele. Da, cumva ți se reamintește cine ești tu de fapt. Și faptul că ezitarea, frica, grija, panica sau ce știu eu, alte stări îți pot face rău în procesul acesta de manifestare. Da, nu e momentul și nu e momentul nici când, e clar, pentru că noi întotdeauna avem de ales între frică și iubire, adică în fiecare moment avem de ales între frică și iubire, între mecanismele fricii și iubire și amintește-ți întotdeauna că ego-ul tău este cel care te îndeamnă să îți răspunzi la întrebarea cum să obțin din ce în ce mai mult, iar divinitatea nu îți cere decât să îți răspunzi la întrebarea cum să iubesc mai mult. Eu în ultimul timp chiar mă ghidez după cele două întrebări și bineînțeles după cea de-a doua și mă întreb dimineața cum pot să fac eu astăzi ca să iubesc mai mult. Poate te ajută. Sunt sigură de fapt că te ajută. Ideea este să și aplicăm mesajele pe care le primim intuitiv atunci când ne adresăm această întrebare. Cam atât pentru această citire, dragă Gemeni. Dacă tu rezonezi, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere, un feedback al tău. Eu îți mulțumesc și toate bune!